Ai crede că în epoca noastră de tehnologii moderne undeva există civilizații care nu au contact cu lumea de afară. Ei trăiesc urmând cele mai antice legi și tradiții și uneori se comportă agresiv cu cei străini. În episodul de astăzi vom vorbi despre cele mai periculoase triburi cu care mai bine să nu contactezi. Dar înainte să începem, abonați-vă la canal și porniți clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu cele mai noi videoclipuri de pe canalul nostru. În sudul Mali, pe platoul Bandiagara, greu de atins din jungla impenetrabilă, o expediție franceză condusă de etnografii Marcel Griol și Germany Detenal, în 1931 a descoperit pe neașteptate poporul Dogon. Oamenii de știință au fost atât de interesați de ei, încât Griol și colegii săi i-au studiat pe acești africani uimitori până în anul 1952. Și era ceva de surprins, trăind în toată izolarea de lumea exterioară, Dogonii din generație în generație timp de mii de ani au transmis cunoștințe astronomice străvechi, pe care la acea vreme chiar și știința modernă doar le ghicea. De exemplu, despre teoria Big Bang-ului, care a dat naștere dezvoltării și expansiunii Universului, susțin astronomii până în prezent. Iar preoții din anii 1930 le-au spus oamenilor de știință. La începutul timpurilor atotputernicului Ama, zeiteța supremă se afla într-un oraș rotativ, în centrul căruia s-a născut o sămânță minusculă. Când a crescut și a izbucnit, Universul a apărut. Tribul Suri. Mai presus de toate, tribul Suri este cunoscut pentru ritualurile sale de violență, din cauza cruzimii căreia autoritățile etiopiene au încercat în mod repetat să le impună o interdicție. Totuși, toate încercările de a-l convinge pe conservatorul Suri au eșuat. În fiecare toamnă au încă lupte sângeroase pe bețe speciale de dongă și jocuri cu tauri care pun viața în pericol. Dar chiar și zilele lucrătoare ale membrilor tribului pot provoca oarecare confuzie. De exemplu, femeilor li se scot dinții inferiori în copilărie pentru a introduce un disc al buzelor, al cărui diametru va fi mărit până la căsătorie. În plus, reprezentanții tribului își pun tatuaje pe trup, cicatrici artistice, beau sângele animalelor și prezic viitorul din măruntaiele de capră. Tribul Moken. Ei se numesc Moken. Numele Moken include toate triburile care vorbesc limba austroneziană și trăiesc pe țărmurile și insulele din Marea Andaman, pe coasta de vest a Thailandei. Mokenii sunt numiți și țigani de mare, termen general care se referă la toate popoarele din Asia de Sud-Est. Cunoștințele Mokenilor despre mare, floră și faună îi ajută să supraviețuiască folosind sulițe și plase pentru hrana. O parte din Mokenul birman duc încă un stil de viață nomad, trăind cea mai mare parte a vieții pe mare, pe bărci de lemn numite kabang, care servesc nu numai ca transport, ci și ca bucătărie, dormitor și sufragerie. Cu toate acestea, o mare parte din modul lor tradițional de viață, care este construit pe acea premisă de a trăi ca străini, este în pericol de a dispărea. Animale, păsări, pești, insecte, plante, vrei să afli cum își trăiesc viața și cum îți pot fi ție de folos? Intră pe canalul Red Zebra, linkul este în descriere. Tribul Yanomami. Ei trăiesc în pădurea tropicală și sunt aproximativ 35.000, însă sunt împărțiți câte 200 de triburi mai mici împrăștiate prin toată pădurea. Prima întâlnire cu civilizația i-a adus lor doar alcool și multe boli, care i-a făcut extrem de neprietenoși. La ceva timp după acest incident, nimeni altcineva nu a vorbit despre membrii acestui trib, iar cei care urmau să-i vadă nu s-au întors niciodată acasă. Ciucci. Acest trib locuiește în Siberia. Numărul lor este de aproximativ 14.000 de oameni împărțiți în mai multe grupuri, reni și viața marină. Primii, după cum ați înțeles, se ocupă cu creșterea renelor. Ei îi folosesc ca transport pentru lapte și pentru a face haine calde din pielea lor moale. În timp ce al doilea tip de trib trăiesc lângă mare, prind pește și ies în larg pentru a explora teritoriul. Chiar dacă aceste două triburi se ocupă cu lucruri diferite, au aceeași credință. Ei cred în unele spirite invizibile care, după părerea lor, îi înconjoară. Semanismul este un oaspete des în tradiția lor, însoțită de tratament divinațional și festival cu ofrande. Tribul
Tribul Batak. Batak este un popor din Indonezia, un reprezentant al vechii culturi indoneziene proto-malaieze, aparținând rasei australoid-mongoloid și care locuiește în partea de nord a insulei Sumatra, în zona lacului Toba. Acest popor vorbește limbile Batak, aparținând familiei de limbi austroneziene. Odată, batakii aveau propriul alfabet silabic. Astăzi folosesc un script bazat pe alfabetul latin. Până în secolul al XIX-lea, ei au avut puțin sau deloc contact cu lumea exterioară. În anul 1833-1908, batakii au oferit o rezistență acerbă colonialiștilor olandezi. La sfârșitul secolului al XIX-lea și începutul secolului 20, acest popor a adoptat cultura comună indoneziană și europeană și de la mijlocul secolului 20 a devenit unul dintre cele mai dezvoltate popoare din Indonezia. Tribul Akuntsu. Tribul Akuntsu din pădurea tropicală care se întinde în statul brazilian Rondinia număra câteva sute de membri în urmă cu doar câteva generații. Timp de milenii, indienii au trăit în junglă ocupându-se cu vânătoarea de tapiri, aguti și pecari, alături de cultivarea porumbului și maniocului. Totul s-a schimbat la mijlocul anelor 1980, când guvernul brazilian a invitat în regiune fermieri și tăietori de lemne cărora le-a permis să colonizeze ținuturile indienelor Akuntsu. Pădurea lor a fost brăzdată de drumuri, o mare parte din ea fiind distrusă pentru a face loc culturilor de soia și fermelor de vite. Singurul impediment în calea transformării și confiscării totale a regiunii era reprezentat de descoperirea tribului Akuntsu. La începutul anelor 1990, fermierii și crescătorii de vite au comis unul dintre cele mai grave genocide din istorie. În decursul unei singure nopți au mascarat întreg tribul, au reușit să scape de doar 6 indieni. Pe data de 1 octombrie anul curent, au murit bătrâna Ururu, una din cei 6 supraviețuitori. Moartea lui Ururu însemna că populația totală a tribului Akuntsu numără doar 3 femei și 2 bărbați. Toți aceștia sunt rude de familie apropiate, ceea ce înseamnă că pe viitor nu se va mai naște niciun copil Akuntsu. Tribul Simbu. În partea centrală a Papua Noua Guinee puteți găsi tribul Simbu, așa i-au numit cercetătorii australieni în anul 1930, după ce au auzit cuvântul Simbu de la unul din membrii tribului. Ei trăiesc într-o mică așezare cu multă verdeață și grădini. Acesta nu poate fi numit un sat, mai degrabă un rând de case cu spațiu între ele. Bărbații trăiau în aceleași case, în timp ce femeile, copiii și animalele în alte case, dar în ultimul timp obiceiurile s-au schimbat și unii bărbați ai tribului au început să trăiască cu femeile. De asemenea, au o tradiție destul de neobișnuită. Ei ucis sute de porci deodată și îi pregătesc în același timp. Tribul cu vulturi. Kazahii mongoli, locuitorii originari din vestul Mongoliei, lanțul muntos Altai, sunt descendenții triburilor care au învățat să îmblândească vulturii și să-i folosească pentru vânătoare. Cea mai veche practică a vânătorii de vulturi a fost transmisă descendenților actual de 6.000 de ani. Până acum, kazahii mongoli folosesc vulturi aurii pentru a vâna vulpi și lupi. Au fost cazuri nedocumentate când vulturii aurii îmblânziți s-au descurcat chiar și cu un leopard de zăpadă. Prin urmare, cu sute de ani în urmă, o pasăre bună își merita greutatea în aur în cel mai adevărat sens al cuvântului. Pentru un vultur bun, au dat mai multe cămile sau un cal bun. Kazahii au o vorbă: un om ar trebui să aibă 3 lucruri, un cal rapid, un câine credincios și un vultur de aur. Tribul Kuhurenko. Acest trib are propria sa limbă și trăiește în adâncul pădurii și iată de ce. Totul din cauza că președintele unei țări le-a ordonat soldaților să-i omoare pe toți oamenii din trib și totul din motivul că aceștia ocupau insula care le-ar putea aduce mai mult profit. Chiar dacă soldații au reușit să-i alunge, câțiva dintre ei au rămas în viață. Ei pur și simplu și-au schimbat pădurea și au început să o apere foarte bine. Apropo, ei și până acum locuiesc acolo și populația sa este în continuă creștere. Tribul Madman. Tipii ăștia sunt psihopați adevărați, deoarece poartă măști de noroi improvizate. Aceștia s-au stabilit într-un sat numit Goroha. Conform uneia dintre teorii, membrii tribului sunt siguri că măștile îi protejează de spiritele rele. Conform altor informații, un trib străin i-a învins pe Madman și i-a forțat să poarte aceste măști ca semn distinctiv. Hei prieteni, cam atât pentru astăzi. Scrieți-ne în comentarii, voi ați risca să mergeți într-un trip sălbatic? De asemenea, abonați-vă la canalul nostru, apăsați clopoțelul pentru a nu rata noile episoade și puneți un like. Pe curând!